Am făcut video ăsta special pentru tine, că chiar m-ai făcut curioasă. Uite, am să ți le pun pe toate astea care le-am ales așa, uite, de la deschise, toată gama de roșu, grena, bordeaux și așa mai departe. Și mai sunt astea aici. Și o să-ți pun și negru pe paletar. Uite, încep cu negru, ca să vezi pigmentația lui. Eu mai am puțin, e aproape pe terminate. Da? E un strat nici gros, nici subțire. Și o să-ți dau și zoom, să vezi. Sau aprind și lampa asta la altă, să se vadă. Uite. Vezi? Din primul strat. Bun. Ce culoare sunt? Uite, ca să vezi că sunt și, de exemplu, ăsta. Ăsta este o culoare vitraliu. Vezi? E semi-transparentă. Vezi că telefonul meu îți arată culoarea mai aprinsă, de ea nu e așa aprinsă. Vitraliul ăsta se folosește, nu folosești ca o ojă obișnuită, se folosește la freciul de interior. 97 lei, l-am de 2 ori aici. Uite, 0,50. Asta este un vișiniu cu sidef în el, ca să vezi că sunt culori care merge din 2 straturi și care merge dintr-un strat. Ăsta, de exemplu, l-aș da în 2 straturi. Vezi? L-aș da în 2 straturi. 0,48 are un roșu cu sclipici. Ăsta poți să-l folosești ca atare, așa cum este el, la fel în 2 straturi, sau dai un strat de roșu și peste roșu dai un strat din ăsta, ca să-i dai... am văzut că asta Corina mai face așa și îi dă foarte bine. Deci dacă te străduiești mai mult, așa poți să-l lași dintr-un singur strat. Ți le arăt așa ca chestie. Uite, 0,47. Ele sunt cum au stat, nici n-am avut cum să amestec în ele. Uite-te și tu, uite, vezi? Cât am avut așa un pic pe vârful la pensulă. (0,47). 0,44. Asta este iară o culoare așa, din 2 straturi ar merge. Ăsta ar merge dintr-un strat, uite, ăsta ar merge din 2 straturi. Eu ți le pun acum pe paletar ca să vezi tu. Ele sunt și un pic autonivelante. Dacă le întorci așa, vine și se așează frumos culoarea. Uite, 0,43, care mai am puțin în sticlă. Asta un singur strat am dat, ca să știi. L-am folosit numai cu un singur strat la fete. N-am pus 2 straturi, că nu are rost. Asta a fost o culoare foarte cerută. 0,42. Uite, și asta mai e puțin în sticlă, vezi? Cât am mai și pe asta l-am folosit la fel. Într-un singur strat. Deci nu am nicio... Uite, 0,41. N-am niciun interes să te mint. Astea le am și eu și asta e o culoare frumoasă. Mi se pare că la fel, dintr-un singur strat. Uite, și îl șterg. Vezi? Uite, scutul pe sticlă și mai șterg. Merge dintr-un singur strat asta. 0,40. Eu ți arăt ce am. Nu le am nici eu pe toate. Ăsta e un vișiniu foarte mișto și pe ăsta l-am tot folosit. Tot dintr-un, uite, să merge dintr-un singur strat. Și ține cont că le pun pe tipsul alb. E pe tips alb. 0,39 e un bordeaux. Și asta e o culoare cerută de doamnele mai în vârstă. E foarte mișto. Și nu numai. E o culoare frumoasă. Asta să zic că ar merge și în 2 straturi. Dar uite, un singur strat.
0,38. Și asta e pigmentată. Tot un singur strat. Ia să vedem. 0,37. Iar e ceva cu sclipici. Un vișiniu cu sclipici. Asta din 2 straturi garantat. Dar că și pe asta am tot folosit-o, mai am puțină sticlă. Deci eu lucrez cu ele, să știi. De când le am pe astea, doar să nu am o culoare de aici, de la Laners, mai iau din ce am. Din ce am apucat să iau dinainte. Deci asta, uite, din 2 straturi. Așa, stai că mă măzălesc toată. 37, 36 le are foarte cerut la mine 36-le. Cred că am rezervă încă o sticluță plină. Și asta, uite, e pe terminată, vezi? Asta la fel din 2 straturi. Dar e foarte frumoasă. Deci cei din 2 e din 2, cei dintr-un strat e dintr-un strat. 36-le este și de fetele mai tinere și de doamnele mai... Uite, aici e un strat și al doilea... Dar eu nu le mai usuc, că eu le am deja puse pe paleta. 35. Stai că am pus prea mult. Uite. Și asta ar merge dintr-un strat. 34. Vezi, n-am o jămultă. Eu vreau să o distribui bine peste tot. Ăsta este un strat subțire. Și asta acoperă destul de bine. 34, 32. Asta este, cred că, uite, ăsta din cât îl văd eu, 2 straturi. Deși acoperă bine și din primul, uite. Hmm. 30. Iar o culoare frumoasă, un roz mov așa, un singur strat. Vezi că am pensula ștearsă, n-am mult produs. Și pe ăsta am lucrat cu el. Uite, un 0,5, o culoare destul de deschisă. E un roz, uite, ăsta din 2 straturi. Și că l-am folosit odată și a trebuit să dau de 2 ori. Vezi, culorile deschise sunt... Așa sunt ele. Un strat. 18. Și ăsta am folosit din el. Uite, și ăsta ce acoperire bună are. Și nu e apăcios deloc, din contră, sunt cremoase, nu știu ce lot o-i fi prins tu. 18. Uite, 126. Iar este un roz pal. Uite, dintr-un strat. Ce număr e ăsta? 006. Uite, iar o culoare deschisă. Asta sigur din 2. Și asta din 2 merge. Și asta e o culoare frumoasă. Uite, un singur strat și din al doilea perfect. 004. Uite, altă culoare. Asta e din un nude. Uite, un singur strat. 0,14, un pici, o piersicuță. Asta merge iar din 2 straturi. Dai un strat subțirel și al doilea puțin mai consistent. 0,15. Uite, iar un roz deschis. Și ăsta merge din 2 straturi. Deci eu am ales tot ce ține de roșu și culori deschise. Și albul are foarte, foarte pigmentat față de alte branduri de 0,16. Și ăsta tot din 2 straturi. Deci cei din 2 e din 2, cei dintr-unul e dintr-unul.
Uite. Să pun, nu știu cum să-ți spun. Te pup! Sper că ți-a fost de ajutor.